Bun venit în călătoria descoperirii memoriei ancestrale! Moștenirea noastră este mai mult decât casele, fotografiile vechi sau poveștile de familie transmise la mesele de Crăciun. Este o moștenire vie, codificată în fiecare celulă a corpului nostru, care poartă amprentele vieților și emoțiilor celor care au fost înaintea noastră. Știai că fiecare frică, fiecare forță și fiecare intuiție ar putea avea rădăcini adânci în istoria familiei tale? Aceasta este povestea fascinantă a memoriei ancestrale, un dialog nevăzut, dar profund, între trecut, prezent și viitor. 1. Cum moștenim traumele, știința din spatele poveștii. Epigenetica, poveștile scrise în genele tale. Epigenetica este o ramură revoluționară a biologiei, care a dovedit că experiențele intense, cum ar fi războiul, foametea sau pierderile majore, pot lăsa urme asupra genelor noastre, nu schimbând codul ADN, ci activând sau dezactivând anumite expresii genetice. Aceste schimbări se transmit generațiilor următoare. Imaginează-ți că bunica ta a supraviețuit unei perioade de foamete intensă. Această experiență ar putea influența modul în care corpul tău gestionează stresul sau stochează resursele. Iată un exemplu din viața reală. Studiile realizate pe urmașii supraviețuitorilor Holocaustului au arătat o predispoziție mai mare la anxietate și depresie, dar și o reziliență emoțională mai puternică. Cum recunoști urmele trecutului? Frici inexplicabile. Poate te temi de apă, fără să fi avut vreodată o experiență negativă legată de ea. Acest lucru ar putea reflecta trauma unui strămoș care s-a înnecat. Tipare emoționale repetitive, cum ar fi un sentiment constant de abandon sau un blocaj în a forma relații. 2. Psihologia transgenerațională, tipare care se repetă. Povestea nevăzută a familiei tale. Psihologia transgenerațională explică modul în care traumele nevindecate devin moșteniri emoționale. Strămoșii noștri au experimentat dureri și bucurii profunde, iar aceste emoții nerezolvate sunt ca niște fire care leagă generațiile. Exemple reale din viața de zi cu zi. Dacă în familia ta există un istoric de relații toxice, ai putea observa că aceleași tipare se repetă: alegerea partenerilor nepotriviți, lipsa de încredere sau teama de intimitate. În familiile în care au existat pierderi bruște, cum ar fi moartea unui părinte, descendenții pot trăi cu o teamă profundă de a pierde pe cineva drag. Ok, cum rupem lanțul? Răspunsul este simplu, dar provocator. Conștientizare. Când înțelegi că un tipar nu îți aparține, poți începe să-l vindeci, eliberându-te pe tine și generațiile viitoare. 3. Darurile spirituale ale strămoșilor. Veste bună! Nu moștenim doar durere, moștenim și lumină. Strămoșii noștri nu au fost doar victime ale circumstanțelor. Ei au fost supraviețuitori, lideri, vizionari. Dincolo de traume, ei ne-au lăsat daruri spirituale neprețuite. Cum recunoști darurile spirituale moștenite? De exemplu, printr-o intuiție puternică. Dacă ai un al 6-lea simț care îți șoptește mereu să alegi calea corectă, sau prin reziliență. În momentele de criză descoperi o forță interioară care pare să vină de nicăieri. Și nu în ultimul rând, talente naturale. Poate cânți, scrii sau creezi cu o ușurință care pare născută. Aceste daruri ar putea fi moștenite de la un strămoș talentat. Exemple de daruri spirituale.
O persoană cu o intuiție uimitoare ar putea purta în ea înțelepciunea unei străbunici care era vindecătoare în comunitatea sa. Talente artistice. Dacă strămoșii tăi erau muzicieni sau pictori, este posibil să ai o înclinație naturală către aceste arte. Aptitudini sportive. Dacă în familia ta există o tradiție sportivă, s-ar putea să excelezi în anumite sporturi. Interese intelectuale. Dacă strămoșii tăi erau oameni foarte curioși și pasionați să învețe, este posibil să ai o minte mereu dornică să exploreze. 4. Vindecarea și activarea moștenirii tale. Tu ești puntea dintre trecut și viitor. Ceea ce alegi să faci astăzi nu te afectează doar pe tine. Ai puterea să vindești traumele generațiilor trecute și să creezi un viitor mai luminos pentru cei care vor veni. Implicarea ta în procesul de vindecare este o misiune profundă și transformatoare. Gândește-te la tine ca la un alchimist modern, capabil să ia durerea, fricile și traumele care au fost transmise din trecut și să le transforme în înțelegere, compasiune și eliberare. Cum începe acest proces? Conștientizarea este cheia. Primul pas în vindecarea traumei ancestrale este conștientizarea. Observă tiparele recurente din viața ta, fie că sunt frici, limitări, reacții emoționale intense sau convingeri care te țin pe loc. Întreabă-te, de unde provine această frică? Acest sentiment este al meu sau al strămoșilor mei? Răspunsurile pot avea o claritate uimitoare. Uneori, simplul act de a recunoaște că un anumit tipar nu îți aparține cu adevărat începe procesul de eliberare. Iubirea și compasiunea, instrumente ale vindecării. Odată ce identifici traumele care nu îți aparțin, cultivă compasiune pentru tine și pentru strămoșii tăi. Înțelege că ei au făcut tot ce au putut în contextul lor și că durerea lor nu definește cine ești tu astăzi. Prin iertare și iubire, poți dezlega acele noduri emoționale și energetice care au fost transmise prin generații. 3. Rolul tău ca punte între trecut și viitor. Ești un catalizator al schimbării. Ceea ce ales să vindeci acum nu doar că te eliberează pe tine, dar creează și un teren fertil pentru generațiile viitoare. Copiii, nepoții și chiar descendenții pe care nu îi vei întâlni niciodată vor beneficia de eforturile tale de a curăța linia ancestrală. Iată câteva exerciții practice pentru vindecarea traumei generaționale. 1. Meditația asupra strămoșilor. Stai într-un loc liniștit și imaginează-ți că stai într-un cerc format din strămoșii tăi. Privește-le fețele și spune-le: mulțumesc pentru tot ce mi-ai transmis, durerea, lecțiile și darurile voastre. Aleg să vindec ceea ce voi nu ați putut și să port mai departe doar ceea ce este bun. 2. Scrisoarea către trecut. Scrie o scrisoare unui strămoș sau unei generații întregi. Exprimă-ți emoțiile, recunoștința și intenția de a elibera energia veche. Poți chiar să o arzi simbolic pentru a marca sfârșitul unui ciclu. 3. Activarea darurilor pozitive. Focalizează-te pe darurile care ți-au fost transmise: forța, creativitatea, reziliența. Poți ține un jurnal în care să notezi momentele din viața ta când aceste calități te-au ajutat să depășești dificultățile. Efectele vindecării asupra viitorului. Prin vindecare, lanțurile grele ale traumei se transformă în punți de lumină și iubire. Generațiile viitoare vor crește libere de povara pe care tu ai purtat-o. În loc să moștenească tipare de frică sau suferință,
vor primi un fundament plin de siguranță, încredere și armonie. Acest proces este un dar de iubire, nu doar pentru tine, ci și pentru toți cei care vor urma. Ești mai puternică decât crezi, iar puterea ta de a vindeca transcede timpul. Mulțumesc că ai ales să fii aici, să explorezi, să înțelegi și să vindeci. Îți mulțumesc că ți-ai deschis inima către acest proces și că prin munca ta interioară creezi un viitor mai luminos, nu doar pentru tine, ci pentru întreaga ta linie ancestrală și generațiile care vor urma. Dacă ți-a plăcut această călătorie spre descoperirea memoriei ancestrale și puterea ta interioară, te invit să te alături comunității noastre. Apasă pe butonul abonare, activează-ți notificările pentru a primi mai multe inspirații care te vor ajuta să-ți descoperi adevăratul potențial. Până data viitoare, rămâi cu bine!